Dezvoltarea personală este acea știință, da, a unui individ de a ști să-și justifice propriile calități. Mă uit prin școală la elevi, unii au încredere în ei, dar nu-și cunosc, știți că este o vorbă în centenarul Bolan, să-ți cunoști interesele și să-ți cunoști și potențialitățile. Mare parte dintre elevi, dacă vă uitați, astăzi a fost în bibliografie educațională, au venit elevi din tot orașul, mulți de la clasele de 8-a. Mare parte dintre ei vin pe un defectiv, pe care mie nu-mi place. Mie îmi plac toate profilele, o să aleagă calculatorul pentru mine. Nu! Deci, alege calculatorul pentru tine, cea mai bună alegere nu este să nu alegi nimic. Și dacă lași pe alții să aleagă, de exemplu, să elevi la clasa 8-a, care au fost hotărâți de filmul din clasa 7-a de către părinți. Te duci acolo pentru că eu, tati, îmi spun că este bine. De-aia vine profesia să-ți o alegi cu părinții. Nu numai cu și nu numai părinții. Și de-aia când dezvoltarea asta înseamnă să ajungi la un nivel în care să te cunoști așa de bine și să-ți justifici toată gama de potențialități pe care o ai. Pentru că omul este un candidat la umanitate. Și vă spun ceva, toți oamenii care intră într-o meserie și le place sau le plac ceea ce fac, au randament și nu se îmbunătățesc de bolile tehnologice și ale modernității. Stresul, să zicem, boli cardiace. Deci, da, monotonia și rutina sunt unele derivate ale muncii în exces care se pot îmbolnăvi. Ați văzut și părinții voștri se duc acasă și uită că au schimbat alți feudeci și se răspună pe familie, pentru că nu poți la lucru să-ți comunice temerile, că altfel o zonă de frustrare. Deci asta înseamnă dezvoltarea personală. Să te cunoști pe tine și atenție, te cunoști și adevărat face și cu metode științifice. În prezent, pe consiliere și orientare școlară, sunt 3 baterii de teste. Este testul Jackson, sau Jackson 5, da? Cele 5 scări, Holland, care are 120 de întrebări, cred că la 2 pe la 10 le-am aplicat, și mai este o scală care măsoară, cum să vă spun, și planul ca să se mai sus cognitiv, afectiv, volițional. Eu vă mai spus o dată că a crede este jumătate din a fi. Cine are încredere în el, bine, nu crederea aia o barbă, pentru că sunt și oameni care se bazează, cum să vă spun, pe niște lucruri care sunt pe risipuri mișcătoare. Dar dacă vă uitați în viață, de exemplu, cum este managementul de mare rang sau self-management, acolo, a plecat de la muncitor. De ce vrei să pleci de la muncitor? Pentru că știi toate așteptările celorlalți. Dacă eu mâine iau pe tine și te pun sus șef, s-ar putea să ți se uice puterea la cap și pentru că le-ai urcat scările, să nu mai știi toate secretele din viață care le-ai avut când ai fost și modest. Și atunci ți se urcă la cap, pentru că nu ceva, noi penalizăm pe stradă bețivul. Dar beția puterii aia nu putem cuantifica. Și vedeți, oameni care nu sunt pregătiți, nu au cultură generală, nu au de specialitate, ajung într-o funcție și lasă victime. Victime nu înseamnă numai un accident. Lasă victime, nu se vă spun, la nivel de generație. Deci, dezvoltarea personală asta înseamnă să te cunoști, să încerci să crești. Și acum, cum să vă spun, exact pe sindromul cum este, a văzut, eclozarea la pui. Sunt eclozări la pui care durează zile, sunt efemeritele care trăiesc 24 de ore, dar percepția lor despre timp este mai mult decât trăim noi în 80 de ani. Dar atâta timp cât ai niște potențialități, trebuie să ține dezvolt. Și asta e venirea unei școli pe ideal educațional. Să vedem ce are bun elev în el și să construim. Pentru că nu există elev care să nu fie bun la nimic. Numai că ori are o părere față despre el, nu a fost descoperit și redescoperit. Statele Unite, deși nu este un bun model care îl dau, a fost de descoperea elevul din faze incipiente. A văzut că e bun, zicem, pe muzică, va merge pe muzică. Bine, baza generală de cunoștințe, aia se formează în timp. Pentru că nu poți să stai să cânti în continuu și restul să fie vis. Din păcate, la noi, pe plan cognitiv este ok. Avem olimpici, avem rezultate, dar, cum să vă spun, există și pericolul. Ați văzut, partea de simțire, da? De rafinament. Mergi pe coridor, trebuie să tragem de leg dacă poți să te implice într-o acțiune. Mie ce mi-este dacă mă bag la voluntariat? Păi, ce poate să se Dacă se schimbă legislația, voluntariatul poate să devină vechime în muncă. Cum era înainte, cine făcea armata înainte să angajeze, îi puneau ca și vechime în muncă. Făcea armata 1, 2, câștigai la pensie. Bine, acum, un om deștept vede și ceva peste 60 de ani. Că dacă ești mai becar pe zi, nu ești clipa,
de fi o efemerită. Deci, cu alte cuvinte, dezvoltarea personală nu se oprește niciodată, ca și învățarea. Eu, colegii mei din cancelarie, și noi învățăm toată ziua. Învățăm odată niște noi tehnici de învățare eficientă, învățăm că elevii se schimbă și atunci trebuie să ai alte metode de abordare ca să le explicești. Deci și noi învățăm, iar medicina și profesoratul sunt meserii nobile unde se înveți până la pensie. Și mai e ceva, noi învățăm profesorii și de la elevi, pentru că nu totdeauna profesorul le știe pe toate. Sau elevul poate să învețe de la noi lucruri care le intuia, dacă le aude de la profesor, se consolidează și caută acasă devenind autodidact. Dar asta înseamnă dezvoltarea personală. Toți suntem niște pietre, da? Diferența între un diamant și carbon este de câteva... A făcut la chimie, da? Așa, odată de istoricitate, de timp, dar mai este și de câteva, hai să zicem, nu neapărat, de plan molecular. Da. Iar un diamant, dacă nu știi bine să-l șlefuiești, devine un cărbune ordinar. Deci, ai în mână $1 miliard, n-ai știut să tai muchile, nu mai e nimic. Așa e și natura umană. Și vă mai spun ceva. Noi vorbim de dezvoltare personală într-o lume care acum cât stăm de vorbă, lumea profesiilor se schimbă haotic. Se presupune că cei care o să trec în clasa 12 peste câțiva ani, o să schimbe 3-4 metri până la pensie. De ce? Era informații, era tehnologiei noastre. Și atunci nu mai poți să zici, intru la meseria A, intru la pensie din meseria A, sau dintr-o meserie tangențială. Nu. Vei face 3-4 meserii care unele sunt antagonice sau în contradicție în asta. Și de aia zic, dezvoltarea personală, bine, și că e problema. Noi trăim și într-o lume a prejudecăților, stereotipiilor. De ce să mă cunosc pe mine? Lasă, mai bine stau în halta asta, dar nu știu că nu mai trece trenul pe aici. Știți, dacă este o linie, presupun că va trece și trenul pe aici. Nu. Deci, viitorul se construiește și singur. Și eu, cu colegii voastre, să vă aduc cele 5 tipuri de teste, care de fapt ne dăm pe 3. Martin Jackson 5, Holland și la punctarul cognitiv. Pentru că o să vedeți ce surprize mari aveți. Nu degeaba v-am întrebat dacă vă găsiți la profilele respective. De ce? Dacă vă uitați până la clasele de a noua, apare o percepție care nu e, cum să vă spun eu, asumată. Adică am venit aici ca 4-5 prieteni de la grădiniță, e bine, dar, cum zicea și Eminescu, lumea se face două categorii, jumătate de caut și nu găsesc, iar cealaltă caută, găsește și nu e mulțumită. Adică este și vârsta la care ați avut miraj, nu ați plecat de la clasa 8-a, mamă ce bine o să fie. Acum, care e problema? Unii nu sunteți mulțumiți pentru că aveți ceva timp pentru învățare? Unii nu sunteți mulțumiți pentru că ați intrat într-o lume a unei concurențe acerbe și să știți că și aici trebuie lucrat pe dezvoltare personală, ne-ar trebui să învățăm elevii să fie și competiție intraspecifică. Pentru că eu sunt elev de la noua și mă bat cu ea, că ea mereu pe întâi și eu încerc să o urăsc și să conștientizez invidia, gelozia pe comportament negativ. Și atunci o urăsc că nu sunt ca ea. În Occident, anumite tipuri de competiție au reguli de perfect dinainte. Știți? Bine, nu mai spuneți că și note respectivă. Și mie se întâmplă să dau note prea mici sau note prea mari pe ceea ce vreau eu să văd la elev. Și nu cum este elevul. Pentru că asta se numește în psihopedagogie efectul Pygmalion. Eu văd elevul așa cum îl vreau să-l văd. Bine, în spatele vederii îl văd eu răsturnat, da? Așa? Dar asta nu înseamnă că și lumea e răsturnată. Deci asta este dezvoltarea personală. Te conștientizezi, da? Ca și valoare. Orice om este o potențialitate și poate să facă minuni. Și vă spun ceva, sunt niște teste făcute în Statele Unite la un elev care era la limita limitei. Nu mai învăța, nu mai găsea nicio ipoteză de a face ceva. S-a vorbit cu ceilalți profesori, în fiecare zi profesorul a spus, ești bun, foarte bun, au început să-i dea note mari, în 7 luni, elevul ăla, care nu mai avea nicio șansă, era la nivelul criticii, a urcat la note. Bine, atenție, cu o specificație. Elevul chiar să aibă nevoie de acel vector, de a-l împinge în față. Că așa sunt și, dacă sunt de care sunt și elevi, care și-au asumat o anumită superficialitate. Mă uit când vin în casa noua, s-a văzut că s-a cicăruit, că nu mai învață nimic, neștiind că ăștia 4 ani îți dau importanța de student eminent.
Am foști elevi care sunt din Timișoara și am întrebat, știți unde este biblioteca la Universitatea de Vestat de la Polițenică? Nu, dacă nu toate banii. Adică, dacă tu toată viața te țărești, nu te mira dacă oamenii te fac râma. Vedeți? Adică să te duci la Timișoara și să știi toate banurile, dar ideea de bibliotecă să nu ți-o redă, e buba. Asta dacă nu-ți mergi statut. Exact ca și aici, mă uit în școală. Am intrat la profilul ăsta, gata. Mai ușor cu pianul pe scher. Da, dar tot tu va fi cu cântec, ca fi cu pianul pe scher. Pentru că acum se pun, cum să vă spun, cărămizile. Voi mai faceți ce are, mari gafe, cum dați profesorii cu materia. Aveți polițe, de exemplu, cum am spus la multe clase, transformați ora de curs în un mic troc, zau, dai. Neștiind că pe voi vă trage în jos. Bine, acum așa am fost elev. Cum să vă spun, eu nu pot să blamez la voi niște lucruri care le-am avut și eu ca elev. Pentru că eu vârsta patinașului și neapărat artistic. Adolescența asta înseamnă. Să încerci, să depășești limitele, să răcești grozav. Problema este că poți să fii grozav și să rămâi dezamăgit când afli că, de fapt, chiar ești grozav. Știți? Cu cât ești mai mult spiritual, cu atâta s-ar putea să-i dubitativ îndoiala și să nu fii... să te simți mereu întotdeauna ok. Da? Așa. Deci asta face dezvoltarea personală. Din mijloace științifice se poți cunoaște. Acum, mai e ceva. Dacă eu am o etapă constatativă și văd cum sunt și mă pun pe urechea bleagă și nu mai fac nimica, aceste potențialități pot să devină cel mai mare dușman al tău. De ce? Mă uit și la de clasa 8-a. Unde este să ai în cap mai multe opțiuni și ai grijă unde intri și unde să spui că nu știu unde dau. Cum înțelegi de clasa 2, aici unde dai? Păi aș da acolo unde se câștigă. Păi, dom'le, ca să se câștige, trebuie să fii un om câștigat. Dar partea mercantilă, partea economică, nu totdeauna e definitorie. Să știți că au fost oameni, au fost conștiințe care și-au distrus sănătatea pentru o anumită prevențiune, pentru o anumită aplicare pe noțiunea de bani. Deci au fost oameni dispuși la orice ca să aibă bani. Pentru că o să discutăm și pe fiziologia psihologiei. Sunt oameni care au plăcerea de a-și admira tablourile singuri. Tablouri scumpe. Să-și pună banii în pace, dacă vă uitați pe Facebook, vedeți o latură a patologicului, să filmează cu bonuri de masă, să filmează cu bani, cu țeancuri. Vedeți? Acum, cum să vă spun? Dacă tu banii ar fi produși prin muncă, vei fi modest și nu-i aveți. Dar vei produși prin orice alte mijloace care sunt la limita legalului, ca pe Facebook. Bine, contează și în vârsta la care ei își expun, cum să vă spun eu, bogăția afișată. Pentru că dacă e până 25 de ani, să zicem că e lipsă de educație, e lipsă de toate. Dacă e după 25 de ani, înseamnă că, cum să vă spun, avem legătură directă pe Facebook-ul lui Interloc. Da? Deci, asta este cu dezvoltarea personală. Dacă voi aveți întrebări, bine, când spui dezvoltare personală, e, cum să vă spun, mai spune că orice mamă are cel puțin un copil. Dezvoltarea asta personală, de aici pleacă dezvoltarea instituțională. Ați văzut și într-o întreprindere. Dacă aduci cei mai buni oameni, da? Se schimbă cultura organizațională și crește randamentul, crește productivitatea. Dacă aduci oameni de rea factură, pentru că vă spun ceva, noi trebuie să fim foarte sinceri. Dumnezeu și mama natură au și simțul umorului. De ce? Nu întotdeauna indivizii achiezează la dezvoltarea societății. Asta se va. Sunt oameni care stau pe ajutorul social, sunt buni de muncă, n-ar face nimic. Pe aia pot să faci și dezvoltare personală, pentru că ea sunt proști calibrați. Mai bine stau în fața blocului, comentează că le e rău, dar n-ar face nimic ca să schimbe asta. Înțelegeți? Adică, cum e și o vorbă, nu citesc, nu e grav că e șomer. E grav dacă începe să scoate importanța de șomer. Pentru că vă spun ceva, și o să discutăm pe profesii, dacă ești șomer până în 25 de ani, ai catarsisul și liniștea sufletească să ai speranța că vei găsi ceva mai bun. Dar dacă ești din păsată de șomer pe la 45 de ani, prin criza vârstei mijlocii, poți să cazi, Doamne ferește, în alcoolism, depresie. Uitați-vă și moțul. Oameni la 45 de ani care trebuie să meargă pe o linie garată. N-au ce să facă. Nu? Zona monoindustrială, unde te duci? Ce faci? Și de aia spun, dacă vrei să reușești în viață, primul lucru este să-ți propui, da? Cu mijloace normale, legale, nu? De fair play, și mai ceva, să te cunoști foarte bine. O cunoaștere asta, bine, pe planul ăsta fetele sunt mai bune la autocunoaștere. Pentru că fetele au partea dreaptă mai dezvoltată emoțională, da?
ele influenț mai bine niște lucruri și știu